Foarte interesant. Aceste 7 ciclicități din 89 până în prezent înseamnă totodată numărul concentrat al numelui entității, 35 la 8. Iar durează doar o oră emisiunea. Din minus în plus, 5 cu 1, 6, revolte, agresivitate. Acea autoritate îl va susține sub o formă sau alta, tot în funcție de 8, 2, 6, 8 bani pe care îi dă 6 pentru el și familia lui. Ce se întâmplă într-un an, în mod normal, ar trebui să se întâmple într-o 100. Ce înseamnă asta? Că flacăra se aprinde din orice dacă e nevoie. Va putea face același lucru în 2026 fără să fie tras la răspundere? Creatorul podcastului pentru suflete, purtător al puterii numărului 30 și 8, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 30 și 1, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și împreună cu Andrei Mirea ne vedem la un nou episod din Matematica Divină a Sufletului. Un episod special, într-o zi specială. Cu această ocazie, eu vă spun ca în casele voastre să existe mult mai multă pace, mult mai multă înțelegere și mult mai multă iubire de sine conștientă. Bună seara, Andrei! Bună seara, Mădălin! Îți mulțumesc că într-o zi atât de specială ești la datorie în fața oamenilor și vreau să îți răspund acum, nu știu dacă bine sau nu, la întrebarea pe care ai lăsat-o în episodul 14, iar eu așa cred că este vorba despre cifra 4. Înainte să zic da sau nu, Bine. Bun venit la România au talent. Înainte de asta, că tot spuneai că suntem aici, da, și sunt foarte bucuros pentru că noi avem acest format și facem ceva, din punctul meu de vedere, unic pentru oameni și noi deja avem o responsabilitate comună în acest raport și nu avem cum altfel să nu fim aici. Legat de întrebarea ta, răspuns corect, da, este vorba de 4, mai ales că cred eu, de-a lungul episoadelor pe care noi deja le-am făcut, ar trebui să fie foarte clar și logic ce înseamnă un om practic, ordonat, disciplină, autodisciplină, chiar 4, autobiciuire, corp fizic, sănătate, muncă în cadru, construcții, reconstrucții. Okay. Deci ar trebui să fie de la sine. Da. De data asta nu te-am dezamăgit? Nu, nici nu mă așteptam de data asta, că era clar. Okay. Nici data trecută nu m-ai dezamăgit, pentru că eu am înțeles clar de ce ai spus atunci 4 și nu 7, pentru că dacă stăm să ne gândim, 7 e un 4, dar mai altfel de fapt. Numai înscriere, dar mi-ar lua mult să explic asta, de ce înscriere, că dacă îl întorci, niște mecanici geometrice odată și mecanici simbolice. Că dacă vei avea momente, dacă îmi permiți, când te uiți la un 4 și un 7 și ei stau într-un loc nou, s-ar putea să spui că ăla e 7, ăla e 7 sau ăla e, știi? Pentru că să inversezi? Nu inversezi, pentru că să vezi în 4 multă afinitate de 7, ales că ambele cifre se află în structura psihoenergo-informațională pe vectorul spiritual. Și 4 și 1, 4, 7, adică e vorba despre asta. Vedeți, asta înseamnă un coechipier de mare valoare, să nu spună că ai greșit, ci cu siguranță ai făcut bine, există un dar acolo, ceea ce înseamnă că echipa va avea foarte mult de câștigat și eu îți mulțumesc foarte mult pentru asta. Le-am promis oamenilor în episodul 14 că vorbim despre prima literă, că este foarte importantă, însă, așa cum am vorbit cu tine înainte de emisiune, este ceva mult mai important și mult mai de folos să lăsăm astăzi, pe 25 decembrie, în episodul 15, te voi lăsa pe tine să ne spui despre ce este vorba și, sincer, o iau ca pe un cadou, ca pe o surpriză, pentru că eu eram pregătit să vorbim despre ceva, iar tu alegi să vorbim despre ceva mult mai valoros. Da, și îți mulțumesc frumos pentru această introducere. Noi fiind pe 25, din start vreau să le urez tuturor ca viața lor și în viața lor și în casa lor să aibă multă bucurie, pace, poate mai multă sau adunată pe tot parcursul celor 12 luni,
integrare, înțelegere și sigur că da, statul cât mai mult, mai ales în această perioadă, în familie și cu cei dragi, pentru că asta sigur o să vă ridice tot ce înseamnă câmp electromagnetic, adică vibrația totală a fiului fiecăruia dintre noi. Mergând mai departe, 25 decembrie, noi toți știm că este o dată foarte importantă pentru România. De fapt, dacă am stat să ne gândim mai amplu, de fapt e o dată importantă pentru toată planeta, dar nu avem timpul ăsta. Dar pentru România e o dată foarte importantă și nu aș vrea de ce am ales, de fapt, să schimbăm un pic mecanica emisiunilor pe care noi le aveam, adică în ce sens? Vom schimba doar un număr, de fapt, a două emisiuni. De ce? Pentru că vom intra în luna ianuarie 2026 din punct de vedere calendaristic și m-am gândit că este mult mai eficient, rentabil și de bun augur ca niște creștini ce suntem să vorbim despre anumite aspecte ale României ca entitate, să vedem la ce ne putem aștepta, la ce să avem grijă, ce se dorește, ce nu se dorește. După care, sigur că o să revenim și cu emisiunea pe care le-am promis-o oamenilor. Adică pe 1 ianuarie, când vom vorbi în episodul 16 despre prima literă, corect? Da, unde e și un portal foarte important, dacă îmi permiți. Că mi-a venit deja în cap, că aici întâia, știi? Da, este și un portal foarte important unde acolo se va cere multă acțiune, voință, determinare și începe anul, că prin portalul întâia, că tot am făcut noi o prognoză și analiză anului 2025, care are de-a face cu România, evident. Știi ce spune 1/1/2026? E momentul să construiești într-un mod original. Nu mai merg... E ca și cum, uite... Template-urile vechi nu mai funcționează. Nu doar vechi, sau copiate. Okay. Să devii original în tot anul ăsta. Că știi că explicam noi data trecută. Când spuneam funcția la a treia, când spuneam, când vorbeam de 2025 și spuneam 45 la a doua, am intrat în 1 la a treia plus până la 9 la a treia, care ne dă exact chiar 2025 plus 1, că de-aia vorbeam de 2026 fiind ca o sumă de pătrate, 45 la a doua plus 1 la a doua. Am intrat în mecanica duală, adică, mai scurt. Poate o să stăm o dată să vorbim despre 2025, 2026, 2027, de trinitatea asta, fenomenal. Dar am intrat dintr-o mecanică duală în care transformăm, lăsăm în urmă, că altfel ceva noi se ruinează. Intrăm în mecanica depășită la a treia, cub. Asta înseamnă reformare, construcție a unor tipare noi de viață a lumii. Am înțeles. De aceea am zis să fac o mică... Îți mulțumesc foarte mult și pentru că sunt foarte mulți oameni care au ales să devină membri, susținători, sponsori sau VIP ai canalului, în numele meu, în numele lui Andrei și în numele întregii comunități, vă mulțumim foarte mult că susțineți acest proiect. Vorbind despre România, abia aștept să te ascult și abia aștept să te întreb. Sigur că da, și îți mulțumesc. Dar vreau să aduc o mică observație despre tot ce înseamnă România, în primul rând. Noi știm că data de naștere a României, noi îi spunem că este în 1/12/1918. Dar, dacă am vrea să mergem într-o interpretare cât mai clară, cât mai profesionistă, noi ar trebui să ținem cont că atunci, de fapt, noi nu vorbeam de România, vorbeam de țara românească. Noi ar trebui să mai luăm o dată importantă pentru acest calcul, dar nu o să vorbim acum despre asta. Am vrut doar să aduc această observație. 2026, acum când vorbim, este anul solar sau anul calendaristic? Anul calendaristic. Bun. Deci România, din 1/12/2025, noi suntem acum în 25, deci de 24 de zile, a intrat în sfârșit în an solar 2025. Deci mai durează un an până intră în an solar 2026. Dar noi deja intrând ca vibrație, totodată calendaristică la nivel planetar,
adică intrăm în câteva zile. În 2026, multe repere din analiză se aplică etapizat și aici, la noi, chiar dacă în unele părți ale lumii se va aplica din startul anului mult mai puternic, mai pătrunzător și mai clar. Când vorbim despre România, ne gândim din mai multe unghiuri de a vedea situația. Are o dată de naștere, cum bine știi, dar are și un nume. Ok. Este foarte important și numele care... Păi tocmai ce am vorbit în episodul trecut despre nume. Hai mă că Exact. s-au aliniat iar. Și uite ce frumos. Pentru că destinul României este 5. Dar numărul de exprimare este 8. România, adică dacă se repet, convertim literele în cifre, le adunăm, ne dă 35 la o singură cifră adusă, 3 cu 5, 8. Și însă și 8 ăsta are și el un 5. E foarte important și asta. Cum adică 8 are un 5? Păi 35 ne dă România okay, și 3 cu 5, 8. Deci 8 rezultă din 35, unde există un 3 și un 5. Da, și noi are și destin 5. Și dacă eu stau să mă mai gândesc așa 5 plus 8, destinul plus numărul de exprimare, ne dă un 13, 4. Parcă începem să înțelegem ceva. Numai doar că am ascultat emisiunile noastre din trecut. Bă, când văd 13-4 ăsta, aici ați mereu niște transformări radicale, câteodată foarte rapide, nu țin mult, dar se întâmplă, ca niște renașteri continue. Și dacă te uiți, doar atât zic, în ultimii 35 de ani, iar 35, deci noi dacă stăm să ne gândim de la lovitura de stat, de la Revoluția din 89, au trecut 35 de ani în an solar, adică intrăm în al 36-lea an. Și aici trebuie să vorbim câteva lucruri. Foarte important că avem 35-ul ăsta. 35 mai înseamnă 7 cicluri de 5 ani. 7 ori 5, 35. Foarte interesant. Aceste 7 ciclicități din 89 până în prezent înseamnă totodată numărul concentrat al numelui entității. 35 la 8. Ceva fin. Și am întâlnit 7 cu 8 unul lângă altul. În anumite finețuri, dacă vrei, de interpretare. Noi le luăm în calcul ca numerologi, când vrem să vedem lucruri cât mai concrete, mai clare. Dar, ce ne spune nouă asta? Al 5-lea ciclu de 7 ani de atunci. Deci când au trecut 5 cicluri de 7 ani, aici trebuie să vină ceva neînțeles, care să stârnească omul în el cu totul, 5 și 7. Vorbim despre scopuri cu totul noi, dar aceste scopuri neînțelese. De ce? Simplu. 5 și 7 se află pe vectorul scopurilor. Însă, ce și mai interesant totodată, aceste scopuri vor avea multe repere neînțelese, mai ales la începutul lor. Pe unii, sau în cazul unora din România, îi va ajuta în lor libertate de exprimare, de înțelegere financiară, iar pe alții total opus. Le va lua din asta. Că mereu e și plusul și minusul. Nu poate să fie, știi? Asta odată. Uitându-ne că sunt acești 35 de ani care, vorbim, ne-a dat un 8 odată, în destinul ăsta 5 al României, având vibrația anului 1 din 10, 1 absolutizat, știi că vorbeam de numerele absolute, alea cu 0 în spate. Da. Foarte interesant. Că aici vorbim de o concentrare de probleme 4. Da, 4 ăsta este jumate din 8. Totodată. Ce înseamnă asta? Acum să și traduc. Să și traduci, dar o să zică oamenii, iar durează doar o oră emisiunea, ce plăcut e să-l asculți pe Andrei, iar durează o oră. Îți Doar mulțumesc o oră. pentru gândurile bune și ție și celor care ne urmăresc. Dar în viitor, tu știi că noi am vorbit de un format mai mult și mai calitativ decât atâta calitate. Da. Și ne-am propus să facem, dacă există cerere, să facem 2 emisiuni pe săptămână. Dar dacă nu e cerere și nu e vizibilă cererea asta în comentarii, în distribuiri și în toate cele, înseamnă că e bine așa cu o oră. Exact. Acel 4 de care spun eu, care este un punct de tensiune. Tensiunea între cine? Între ce are de făcut țara
în 2026. Aici e tensiunea. Wow. Ce logic e. Și ce cere? Organizare cere. Deci România, mai scurt, dacă nu are organizare, disciplină, reconstrucție, ruperea tiparelor 4 vechi pentru înlocuirea acestora cu norme, legi, ordini, tratate, tratative de tip nou, dar de preferat calitative, ca o construcție calitativă în 4 ăsta, pentru toată structura 4 sau institutul sau toate instituțiile din România, vom vedea radical din 4, care e 2. Știi că unul cu unul, care se bat cap în cap. Unul se bate cu altul, un institut cu altul, un partid cu altul, un om cu un om. Și iar ajungem la tensiune. Tensiunea oricum e. Dar din tensiunea asta 4 vine cea mai mare problemă a tensiunii. Ok. Radical din 4, adică, ca să explic. Asta înseamnă dezbinare. Asta înseamnă rupere. Asta înseamnă stările alea emoționale de tip ca un vulcan, așa am explodat. Asta înseamnă totodată din minus în plus 5 cu 1, 6, revolte, agresivitate, care este și influențat, aprofundat de către 6 din 2026, ultima aia cifră din an, care spune agresivitatea se va duce în 2. Dar stai că nou radical de 4 ne-a dat 2. Deci ăsta va fi încă o dată împuternicit. Asta înseamnă că această agresivitate se poate ajunge, o să vezi, la loviri fizice, să nu zic mai mult. Iar aceste scenarii agresive în ceea ce spun eu, adică dacă vrei popor și guvern, să nu mai zic instituții prea multe, știi? E ca ieșim în stradă, dar de data asta stăm. Nu ca până acum, am ieșit pe data X, seara suntem acasă, nu, acum se va sta cu zilele. O foarte mare probabilitate, 99%. Și aceasta, știi că eu spuneam și acum câteva săptămâni, că asta va începe din decembrie până în anumite locuri. Ți-amintești? Chiar și în prognoză am spus ceva de genul. Dar deja au apărut și materiale care cumva dau startul la ceea ce spui tu. Vezi? Adică deja să văd. Îți dai seama ce va fi până luna a 4-a? Wow. Că nu degeaba am zis eu 4 ăla. În aprilie. Luna aprilie 2026, toți trebuie să fim cumva foarte atenți. Acest 4 din 2026, luna a 4-a, ne spune foarte clar că nu mai e vorba doar de fenomenul instituțiilor pământene create de om, ci și fenomene a unor structuri planetare create de însăși natura, dacă vrei. Ok. Cataclisme. Da, înțeleg. Și cutremure, Da. inundații și tiparul ăsta. Și la asta mare grijă să avem. Că de-aia e 4. Și mai mult de explicat, dar dau niște concluzii. Vreau de la bun început, te rog frumos să mă ierți, pentru că sunt Sigur foarte că da. mulți români care ne urmăresc din afară, ei sunt vizați de ceea ce spunem noi, sunt ei români și vor simți efectele ca și când locuiesc în România, chiar dacă stau în altă parte? Într-un fel, da. Că nu pot să zic ca și când ar sta. Pentru că dacă, îți dau un exemplu, dacă va fi un cutremur Ok, înțeleg asta. într-o parte a României, Da, nu va fi atât de afectat ca la care e acolo. Dar câmpul strămoșesc, energetic, că fac parte din acel egregor da, al României, îl va afecta și pe el. înțeleg. Dar nu la același nivel. Pe el îl vor afecta în plus față de cel din Moldova, îl va afecta ce se întâmplă în țara în care e el în plus. Știi? Și se compensează. În univers mereu e echilibru. Dar, automat că în funcție de ce este important pentru acel individ în țara lui, chiar dacă nu e de la familie, teritoriu, nație, tradiție, cultură, strămoși, va fi și el afectat, da. Am înțeles, îți mulțumesc foarte mult pentru tot această dragul. completare și te ascult cu mare atenție în continuare să-mi spui despre cum va fi 2026 pentru România. Da. Acel 4 ne mai spune că vorbim de o luptă
în România. Lupta asta nu e oarecum. E cu o tentativă foarte puternică fizică, pentru că 4 e și corp fizic, apropo. Asta înseamnă din punct de vedere numerologic. Dar accentuat de 2026. Ăla 2-6, 2 cu 6, 8. Deci structurile se vor bate pe putere mai scurt. De ce? 8 ăla. Și cum se vor bate structurile 4? Cu 6. Violență. Ok, De data asta e violență. bun. Pot înțelege care este mijlocul prin care se ajunge la putere, dar mi-ar plăcea, din punct de vedere numerologic, să aflu și care este scopul acestei lupte. Controlul și puterea 8. Controlul și puterea 8 prin care vom manifesta ce? Noi nu. Cei Ei. care o obțin. De exemplu, îți dau 3 scenarii. Te rog. Lupta asta este pentru supraviețuirea unor sisteme, Ok. pentru supraviețuirea unor oameni din sistem. Și scenariul A. Dacă noi pierdem puterea și controlul acum, intrăm în pușcărie. Nu prea vrem să intrăm în pușcărie. Ok. 2. Scenariul B. Acapararea unor zone noi de control. Și de-aia ne luptăm acolo. Scenariul 3. Ne luptăm pentru a putea să manifestăm o putere mai mare asupra colectivității. Și prin asta putem sau credem că în toate cifrele pe care le-am enumerat anterior, poate distrugem un cadru, un institut, de la, poate să fie partid sau, te rog, Distrugem sau transformăm. chiar distrugem cu totul. Ok. Că de-aia zic, va fi multă violență în 26-8 ăla. Putem să-l și transformăm, sigur că da, dar oamenii, știi ce spun în 2026? Bă, nu ne-am transformat destul în 2025 și n-a mers? Acum o luăm la cu totul altceva, ori te distrug cu totul și vii la mine. Sau care poți tu pe acolo? Ce părți, particularități din tine le aduc către mine și care nu trebuie le distrug. Adică nu mai am treabă cu ele, le las deoparte. Sau instituțiile vor avea un conflict major cu oamenii care mențin acele instituții. Pentru că 2, 6, 8 mai înseamnă le luăm puterea prin 6, o dâră dată nouă. Deci oamenii o să vezi că spun așa, poate să spună din ce în ce mai mult. Noi știm că suntem proprietari. 6 și 8 ăla. În forma aia subtilă a lui 4. Și apoi stau să gândesc, bă, da, de ce plătesc eu Eram sigur de ce taxe? zici. Că de-aia e 6-8 ăla. Înseamnă că eu nu mai sunt proprietar. Nu mai ești proprietar. Evident că nu ești chiriaș. Și cu mașina și cu tot ce vrei tu. Și de aici începe iar. Păi cum, noi vă dăm atâta și primim asta. De aceea o să vedem 6-le ăsta, poate să mai spun așa. O să vedem agresiune între un om care îl susține pe X și un om care îl susține pe Y. E ca și cum am spune suveraniștii și Am înțeles. globaliștii sau neoprogresiștii sau cum vrei. Pentru că oamenii în funcție de 8 înseamnă autoritate, apropo. Mai înseamnă și autoritate. În funcție de autoritatea care îl reprezintă sub o formă sau alta, ideologică, psihoemoțional, nu contează, va ataca, va huidui, va arunca, va lovi, va influența pentru acea autoritate. Acea autoritate îl va susține sub o formă sau alta, tot în funcție de 8, 2, 6, 8 banii pe care îi dă 6 pentru el și familia lui. Am zis doar un scenariu. Sau poate mai e ceva, 8, în raport de justiția care va fi atacată și am vorbit noi despre asta. Ceva în raport de justiția lui personală cu cadru, în care ceva îi se diminuează sau orice poate fi posibil în 8 ăsta de acest tipar. Da. Vreau să te întreb un lucru. Ai spus că 2026 cere originalitate. Neapărat. Bun. Totodată ai spus prin cele 3 exemple pe care le-ai dat că prin putere vor să obțină posibil supraviețuirea sistemului. Dar întrebarea este, cum poate cineva,
fie instituție, fie sistem, să obțină supraviețuirea sistemului, care înseamnă cumva trecut deja existent, prin puterea lui 2026 când se cere originalitate. Nu vine ca o presiune pe? Da, va veni ca o presiune pe care nu neapărat o să o vedem noi pentru acel cineva sau acel institut. Presiunea vine și îl pune la înghesuială din ce în ce mai mult până să naște un cancer al institutului. Acela va avea mult de furcă, luna 4, luna 8, adică avem și niște repere de, știi? Asta dacă rezistă. Cumva va rezista într-o formă sau alta. Ok. Pentru că către sfârșitul anului vor fi multe concluzii. Am înțeles. Știi? Dar da, vor avea multe de suferit. Să va îmbolnăvi institutul cu totul. Se va deforma. Va fi atacat, înjosit și se va aduce o forță agresivă din partea poporului, poate, sau unui adversar care i-a ajutat de popor. Poți să zici și asta. Știi? Și de aceea oamenii vor dori să se întoarcă un pic înapoi. Și o să zică, pentru că în raportul a ceea ce se întâmplă în România, și acum trebuie să spun asta, că de-aia vorbesc despre România, pentru români, tot ce se întâmplă de 35 de ani, că iar la 35 ăsta, nimic nu e legitim în România. Că mulți spun, domne, de atunci, de la turul 2, nimic nu mai e legitim. Eu vă spun că de 35 de ani nu e nimic legitim. Dar dacă ne raportăm la ultimul tipar în care s-a ajuns la nivel colectiv să se spună că lucrurile din acel moment până în prezent către un viitor probabil nu sunt legitime, oamenii vor să întoarcă acolo. La cât a fost tot anul trecut în decembrie, știi? Și oamenii vor cere asta. Și toți care, uite, îți dau un scenariu aici, 26/8 ăsta. Au fost oameni, ai văzut și tu în România, care în ultima perioadă au fost niște alegeri în capitală și în alte zone. Așa. Bun. Nu dăm nume oricum. Dar au fost astea. Și unii s-au implicat pentru a deține acea putere. Capitală sau ce mai fi. Ăia au fost împotriva românilor, de fapt. De ce? Simplu, că nu erau legitimi. De ce? Că niciun vot n-a fost legitim și nicio alegere n-a fost legitimă, de fapt. Asta înseamnă că se formează un fond sau un cumul de oameni care formează o nouă structură de dorință de control, puterile și altele. 8. Asta înseamnă că oamenii ăștia vor ajunge să vorbească unii cu alții. Asta înseamnă că celălalt pol, că de fiecare dată avem 2 poli, minim 2. De fapt, uite, însă și planeta are 4 poli. Știi? Asta este încă așa e. Asta înseamnă că avem deja un pol foarte bine angrenat ca tot ce înseamnă de la turul 2 în viitor, că lucrurile nu sunt legitime, și se creează un pol împotriva lui. Și mai bine nu mai spun mai mult. Dar astea se vor întâmpla. Uite, sunt convins că pe mulți dintre noi ne interesează să știm ce se va întâmpla cu prețurile astea în 2026, că mergem în supermarket și din ce în ce plătim mai mult pe mai puține produse. Ce se întâmplă totodată cu toate facturile pe care le plătim la utilități. Vedem cum cresc și ne este tot mai, nu neapărat mai greu, dar necesită mai multă atenție la cum ne drămuim bănuții. Motiv pentru care, dacă tu ai date din numerologie ce se va întâmpla cu prețurile în 2026, apreciez tare mult dacă ne lași această informație. Sigur că da. Datele deja spuse ca și cifre trebuie doar interpretate în funcție de ceea ce mi-ai cerut. Da. Îți dau câteva exemple. Sclavagismul. Și de aici vreau să încep. Ok. Noi tot în sclavagism trăim. Numai că e modern. Atâta tot. În trecut, sclavul avea o funcție în care era subordonat unui cuiva, de la boier, la nu contează care. Acela îl întreținea.
De la A la Z, de la mâncare, unde stai, o mică soldă în care să supraviețuiești. Acum e cam la fel. Numai că acum sclavul, ce s-a întâmplat? Ce s-a schimbat de fapt? I s-a oferit o falsă 5 libertate, odată, dar în acest moment tot el trebuie să susțină forța aia libertatea lui. Adică el o plătește. Aia e tot. Că de-aia spuneam, plătim, pentru că încă trăim într-un sclavagez modern. Și uitându-ne ce se întâmplă în România, ne uităm că, și o spuneam asta din 2023, că din 2024 vor începe pas cu pas, ai mi explicat numerologic și de ce 24 ăla, 4, am zis, poduri sau 4 baraje, care 2 vor fi luate de api. Și uite, vezi că am ajuns în punctul ăsta. Pentru că, de ce? Pe abia am ieșit din an solar 2024. Ce sens are? Și asta se dorește. Cum poți tu să aduci un popor în ceea ce reprezintă important pentru forțele mari ale lumii, sărăcie, să iei speranța, să nu reziste în tot ce înseamnă voința, mai ales că vorbim de anumite grupuri de neoameni sau non-umani, mai bine spus, de la reptilieni, draco-reptilieni și alții, care creează un plan aici de așa ceva prin masoni, de exemplu, și alte forțe. Le zicem și pe nume, că mai trebuie câteodată. Dar ei ce au spus? Bă, hai să le luăm apă. Cum facem asta? Distrugem barajele. Că oricum alea nu o să le mai umplem înapoi, că doar nu suntem idioți, le distrugem degeaba. Luăm apa de acolo. Ca omul să ajungă, poate nu toți, dar în anumite zone ale României, cu noi care suntem Carpatul Danubiano-Puntic și iar că noi avem Dunăre, avem porturi, avem, dar ieșire la ele, adică să milogească omul pentru apă. Și apa va deveni din ce în ce mai scumpă, să știi. La bursă chiar, dacă o să te uiți, o să vezi că apa capătă o valoare din ce în ce mai mare. Factori care aduc această presiune asupra, eu le port compasiune, celor care cumva cred că-s la putere, la conducere, că ei doar execută un ordin, care are niște legături. Una, Franța. 2, evrei, sioniști. Apropo, că de-aia fac acum un tub de alimentare a apei, la noi, la ei. Foarte interesant. Dar apa crește. Cu cât în bursă apa crește, înseamnă că omul va trebui să plătească mai mulți bani pentru acea apă. Aici am dat răspunsul din start. 1. 2. Alimentele. Simplu. Hai să ne gândim așa. Cresc prețurile sau nu? Da, clar, dar explic și de ce. 2,6, 2,6, 8. În funcții din România. Și ce știm că se întâmplă? Cu date reale. Peste 85-90% noi doar importăm în România alimente. Și acum eu spun așa. Tu iei de la mine, ai un contract. Și eu spun, bă, dacă mai vrei, că de-aia îmi spune 26, 8, eu trebuie să te controlez mai mult sau mai multă putere sau mai mulți bani de la tine. Eu, uite, pâinea asta era 5 lei, zic și eu. Acum e 9. Dacă o vrei. Dacă nu, mor de foame. Dar eu știu că tu ai nevoie de ea. Pentru că tu, oricum, noi nu te lăsăm să produci. Clar, prețurile vor crește radical, din ce în ce mai mult. Adică. Că nu ți-am zis că de la puterea a doua am trezit la puterea a treia. Și îl trimitem către a patra deja, că să terminăm. Fenomenul la puterea a treia nu ține mult. Că dacă era așa, uite, 2025, 2026, 2027, 2025, 45 la a doua. Odată, 2026, 45 la a doua plus 1, la a doua. 2025, 1 la a treia plus puncte, plus 9 la a treia. Nu le-ai pe toate la a treia? Ba da. Păi și ce ar putea să mai vină după? Când am ajuns la finalul alfabetului numerologic, la a treia tot. Știi? Că de-aia mai putem să scriem și în funcție de 1 plus 2 plus puncte plus 9, totul, paranteză, la a doua. Dar tu când te gândești acum, bă, dacă eu am 1 la a treia plus 9 la a treia, știi că am explicat asta de mai multe ori, și n-a mai venit un 1, păi 1 la cât poate să fie?
La a patra, că am avut la a doua. Vezi logica? Cum explicam și la prognoză. Am avut la a treia, că le avem pe toate la a treia. Eu explic cât mai băbești pot. Acum trebuie să vină la a patra. Știi ce o să fie mai nasol? Când nu mai e 1 și e altă cifră. Atunci să vezi. Mai De aceea nasol, noi- mai diferit. Mai diferit. Și în bine și în rău. Dar, ce este interesant, că de-aia spuneam anul 2025 un an de contitură a lumii. Că a cerut totul aici e punctul final. Gata. Buf. 25, 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9. Totul s-a transformat. Totul se reclădește și începe 2026. Care spune inovație, originalitate, evoluție sau involuție pentru unii care și involuția tot, o evoluție oricum. La a treia, construim, reconstruim, remodelăm pentru lucruri cu totul noi. Deoarece câmpul electromagnetic este al Pământului, rezonanța Schumann se mai spune, este foarte mult afectat de anumite forțe din afara noastră. Culmea știi care e, de fapt, Mădălin? Că aceste forțe concomitent afectează asta. Câmpul electromagnetic al Pământului. Deci nu are cum să fie ceva natural. Asta înseamnă că vorbim din anul ăsta, mai ales știi că spuneam că anul 2026 e un an spiritual și evoluționar? Din anul ăsta, conștiința umană va avea niște pași de ascensiuni foarte înalți. E ca și cum aș spune așa, ce se întâmplă într-un an, în mod normal, ar trebui să se întâmple într-o 100 de ani. Da, o să vezi. Și o să-mi dai dreptate la un moment dat. Te referi inclusiv la ce tehnologie va apărea sau... Tehnologie, percepție asupra realității, gândire, ok. simțire, înțelegere, dăruire, luare, conflict, agresivitate, dâră și absolut orice. Deci omul va realiza și va începe să conștientizeze tipare pe care până acum nici nu se gândea la ele, așa, dintr-o dată aproape. Asta înseamnă că inclusiv familia va prinde noi forme. Da, orice. O nouă formă de iubire, o nouă formă de înțelegere, o nouă formă de despărțire. Până acum te despărțeai nu știu cum. Uite, acum se va despărți lumea altfel. Și va fi de la sine să înțeleagă. Adică a plecat la mare. Zic și așa. Noi forme, da. Iar conștiința umană crește, vibrația câmpului electromagnetic crește, entități non-umane, cum ar fi reptilieni, ei nu mai pot rezista aici cu cât trece timpul. Nu au cum altfel, e un atac energetic, nu au cum altfel să diminueze pragul ăsta de evoluție a conștiinței umane și transformare radicală către o nouă formă de a fi, nu de a vrea. Că ei asta vor, să ne transformăm la o nouă formă de a vrea, noi în România mai ales. Dar noi și verticala spune, bă, stai, gata, ajunge cu a vrea. E în momentul să ne transformăm în noi la o nouă formă de a fi. Ca să poți să faci ceva cu ceea ce ești și ăla a vrea vine de la sine când îndeplinești condițiile calitative astea. ABC. De aceea, ei până în 2033 nu mai pot fi susținuți și trebuie să ataci niște zone foarte importante în lume care au tradiție, România, cultură, România. Apropo, ai văzut, s-au întâmplat niște lucruri și în Parlament cu Eminescu, cu unii bătăi de joc. De ce? Păi noi trebuie să-i atacăm pe români în esența lor ca să putem să-i demoralizăm, ca să le arătăm cumva că nu pot face nimic și noi facem ce vrem noi oricând. Aici este un atac psihologic totodată, psihotronic în mai multe aspecte, prin care se dorește eliminarea voinței, îndepărtarea de tradiție, familie și cultură și religie. De aceea, să spune așa, unele zone importante din lume trebuie remodelate, dar în sensul de a vrea. Una din ele e România. De ce? Simplu. România este o țară foarte importantă în lume. Din punct de vedere, România are toate cele 7 chakre. Nu orice țară le are. Și doar atât am zis. În România găsim Axis Mundi, Alfa și Omega.
Eu sunt începutul și dar și sfârșitul. Și multe altele. Dar cred că ar trebui să mă opresc aici. Dacă ai idee, înțelegem că da, prețurile, tot ce înseamnă apă, mâncare și tot ce înseamnă energia. Păi uite, noi luăm energie și din apă, de exemplu, hidrocentrale, nu? Păi acum, în situația explicată, automat că va trebui să costi mai mult să le dăm. Nu va ține la infinit. Că de asta spun. Vor începe remodelări, noi tratate, tratative, legi, reguli, norme, cu totul noi în România. De aceea spuneam că noi trebuie să ne adaptăm, să ne integrăm, să fim originali, să ieșim în față, să ne aplicăm voința. Dar toate gândite în funcție de adaptarea noastră la aceste 4 noi de care tot am spus, nu mai repet. Scuză, m-a durat un pic. Nicio problemă. Vreau să le reamintesc oamenilor că ce prezentăm în aceste emisiuni nu reprezintă un adevăr absolut, motiv pentru care vă rugăm să discerneți toată informația, să studiați, să vă luați din mai multe surse, pentru că așa vă întăriți rațiunea și este de recomandat să credeți în rațiunea voastră și nu în ce spunem noi, X, Y sau Z. Credeți foarte mult în ceea ce transformați voi în voi. Vreau să îmi spui, te rog frumos, Andrei, cum vezi tu că va fi România la competițiile sportive în 2026? Pentru că avem șanse să fim acolo, la un nivel mare. Când vorbim despre România, naționala de ceva, asta am spus, Exact. nu o echipă anume din România. Ba, să știi că și acolo avem șanse cu echipe de club în fotbal, sigur în handbal și nu doar. Da, însă nu am stat să calculez până acum așa ceva, că nu-i pentru interesul meu prea mult, dar pot spune așa, România va avea multe pierderi în acest aspect. În acele sporturi de tip vechi. Păi nu sunt toate de Nu. tip vechi? Nu, sau în acele sporturi, Unde se folosește structură veche. structură veche sau sporturi pe care le știm cam toți. Cam toți știm de fotbal, cam toți știm de altceva. Păi- Dar, uite, apare un sportul ăla, uite, iei un obiect, îl arunci și vezi cât de mult îl arunci. Uite, acolo s-ar putea să fie mai bine. Uite, canotajul, uite, deci niște Și canotajul e forme. vechi. Dar dacă noi o să câștigăm la concurs de kendamă, parcă nu mă prea încălzește ca român. Nu o să ies eu în stradă, am Dar luat o să locul auzi și întâi. despre asta ceva. Despre kendama? De exemplu, că ai zis asta, da. Că vezi, noi forme de trezire, alea vor ieși în față. Nu mai merg formele vechi. Da, dar din păcate, vezi tu, chiar dacă câștigăm pe o formulă veche, parcă ne bucură tot într-un număr cât mai mare. Da. Însă, statul nu dorește asta. Ce nu dorește? Nu dorește ca România, nici nu-i lăsat, ca România să iasă în față în sporturi care sunt cunoscute foarte mult la nivel înalt în lume. Că dacă ar face asta, s-ar aprinde o voință, s-ar aprinde ceva în român. Și nu trebuie să se întâmple asta. Cu siguranță că se va aprinde ceva, indiferent de situație. Sigur că da. Știi cum este flacăra? Uite, flacăra lumânării n-are umbră, poți să testezi. Flacăra Lumânarea, da, lumânării? dar flacăra nu. Ok. Cine poate atestat, ne scrie. Ce înseamnă asta? Că flacăra se aprinde din orice dacă e nevoie și din nimic, cu niște condiții. Să fii sincer în acel ceva pe care îl spui și îl dorești calitativ ție și oamenilor. Să vă aprinde o flacără undeva în tine, în altul, undeva pe lângă voi, va fi o flacără aprinsă de la sine putere. Cel care a aruncat chiștocul unei țigări la semafor din mașină în anii ăștia va putea face același lucru în 2026 fără să fie tras la răspundere? El a fost tras la răspundere oricum și până acum. Sigur că da. Dar, înțeleg întrebarea, dar trebuia să spun și asta, dar anul ăsta cere așa. Ai înțeles ce înseamnă mersul în noua lume? Ai înțeles că vorbim de o transformare chiar la nivel spiritual în care tu, știi cum se spunea, tu cu natura una ești? Nu. Vei primi anumite repercursiuni. Dar dacă da, vei vedea o creștere a omului
În orice punct de vedere, din orice punct de vedere. Și mai e ceva. Mă gândeam cu tehnologia că vor fi la fiecare colț de stradă foarte multe camere și practic nu mai ai cum să fentezi sistemul. Și asta va fi. Mai ales că anul ăsta este un an record, o să vezi, 2026, pentru tot ce înseamnă sateliți. Ah, ok. Da, sateliți informaționali. Va fi recordul lumii. Eu îți spun și întrebări care cumva ador sau ating anumite puncte în cei care ne ascultă. Chiar te rog. Cresc prețurile la case? Da, pentru că pământul va fi din ce în ce mai important. Și vor fi anumite zone în care vor exploda prețurile. În anumite perioade ale anului, că nu tot anul așa, dar ele vor crește exponențial. Mai ales că noi vorbim de transformări și la nivelul deplasărilor ale omului în lume, unde poate va trebui să mai faci ceva în plus, o autostradă, poate va trebui să extinzi un oraș, poate va trebui să te apropii către orașe de 15 minute. Și ca să faci asta va trebui să aduni lumea într-un punct concentrat a unui oraș și acolo să dai impresia că oricum e important, va crește, va fi scump și nu oricine își va avea luxul să stea pe acolo. Deci da, vor crește În anumite zone. în anumite zone, nu peste tot, evident. Da, pentru că mă gândesc la informația pe care ai lăsat-o la începutul podcastului și vorbeai despre supraviețuirea sistemului, că va exista o tensiune și mă gândesc că în momentul în care există o tensiune la nivel de sistem, de obicei prețurile o cam iau razna, pot să se ducă foarte mult și în jos. Însă tu ai completat foarte util spunând că în anumite zone, adică zona de interes, că într-adevăr există posibilitatea ca în unele zone pe munte, nu știu unde, dau doar un exemplu, să nu mai valoreze nimic. E mult spus să nu mai valoreze cumva, nimic. E mult. Dar va veni vremea, în câțiva ani, În care alea vor valora cel mai mai mult mult decât știu. Știi? Dar tot aici va fi tot ce înseamnă piața asta financiară, economic vorbind, vorbim de cea mai mare criză economică din ultimii peste 40 de ani în lume. Am înțeles. Da. Piețele cripto, unele vor claca cu totul. Da. Ce poți să-mi spui despre cât de mult vor rezista relațiile toxice dintre oameni care sunt români, trăiesc în România? Nu mă refer neapărat la relația dintre un soț-soție, iubit-iubită, între prieteni, între alți membri ai familiei. Nu vor mai rezista, asta e de fapt ideea. Ce este toxic nu va mai rezista? Da, între doi factori oarecare. Anul 2025, ca finalizare, mai ales că am intrat în anul solar, spune: acum rezolvați orice problemă posibilă din voi. Ca aia înseamnă, de fapt. Știi? Nu o rezolvi. De acolo te vei îmbolnăvi undeva. De acolo vor veni cele mai mari probleme, chiar o perioadă mai lungă de timp sau ca o bubuială, o explozie dintr-o dată în ceva. Trebuie să ajungi la împăciuire cu neamul tău, cu prietenii, cu instituțiile și să înțelegi că mulți spun X, nu știu cum, de la conducere, da? Că mulți acolo, o să vezi mult aici va fi cea mai mare tensiune între popor și conducerea lui. În multe situații și scenarii. Conducerea lui poate să fie de la premier, poate să fie și deputați, poate să fie senator, poate să fie un om lucrător al statului dintr-un institut anume și alte tipare. Dar noi trebuie să înțelegem că el de fapt nu are nicio vină la de acolo. El doar execută niște lucruri pentru că oricum e forțat. Noi va trebui să ajungem, că toți spun să fim suveraniști. Bun, cum? Mă duc, completez o foaie, trimit președintelui, primarului, unde eu declar acolo că vreau să fiu suveran și prin actele alea sunt suveran. Nu e așa. Ca să fii, uite, tu poți să faci alea, dar dacă eu ca instituție superioară ție, eu nu te consider suveran, tu mai ești suveran? Nu. Ca tu să fii suveran, eu trebuie să te tratezi ca unul. Și asta se poate prin tine doar.
Viitorul ăsta, de acum încolo, că de-aia am trecut 2025 la a treia, înseamnă 3: informații, cunoaștere, tehnologie, conștiință înaltă. Asta înseamnă că cine are cunoaștere va fi deasupra multora celorlalți, de fiecare dată de acum încolo. Ăla care are cunoașterea, 3: informația, mai mult decât celălalt, va avea mult mai de câștigat de acum încolo. Mai ales de Dacă o acum și încolo. pune în practică, pentru că sunt mulți care au cunoaștere, informație și nu... Știi cum e? Nici nu mai trebuie să o pui prea mult în practică. Trebuie doar să o vorbești. E o formă de a o pune în O practică. formă, dar pentru lumea în care noi intrăm, va fi ceva ca și cum ai sta. Ok. Știi? Că aici vreau eu să spun de fapt. Tu ai zis foarte bine, dar ideea asta că tu să stai acum în online să vorbești, sau de acum încolo o să vezi câte platforme noi ies. Că ne spune vibrația. E ceva ca și cum stăteam odată degeaba în trecut. Nu știu. Ceva de genul. Dar îți dai seama să mai și le aplici la un nivel mai înalt, acolo să vor face în ce mai mulți bani. Oamenii cu informații, într-un domenii, ăștia vor face în ce mai mulți bani. Cunoașterea, informația, să citești câte mai multe informații, să acumulezi prin cogniții, citit, experiențele altora sau spuse de alții informații, ăsta va fi un atu pentru om de acum încolo. Bun. Andrei, pentru că suntem în seara de 25 și uite că totuși sunt oameni care se uită la noi și le mulțumim foarte mult că vă încărcați cu energia noastră, vreau ca la sfârșitul acestei emisiuni să spunem ceva de bine pentru România în 2026, pentru că chiar dacă ne-am dus în zone pesimiste, realiste, idealiste, vreau să așternem acum liniște și să dăm pacea pe care le-am spus-o, le-am urat-o la bun început, să o și dăm prin vorbele frumoase ale numerologiei pentru 2026. Sigur că da. Dar în primă etapă, noi numai vorbe frumoase am spus până acum, că știi de ce? Cei care reacționează luând lucrurile informaționale, pesimism, cu frică și tipare care pleacă de la frică la ele se întoarce, astea sunt în ei. Eu nu am transmis asta, eu am zis lucruri reale. Noi trebuie să fim observatori, gândim, analizăm și tragem concluzii. Dar da, înțeleg ce spui. Și să uite, să spun chiar așa, nimic nu se întâmplă aleatoriu. Și totul e lăsat de Dumnezeu, dacă vrei așa, să se întâmple. De ce? Pentru că acel ceva în linia temporală, spațiu-timp în care noi acum suntem, că s-au schimbat, se schimbă radical foarte rapid în ultimul timp liniile temporale. Poate odată vorbim despre asta. Totul se întâmplă ca să-l trezească pe omul mai repede. Asta înseamnă că după această concentrare energetică dureroasă, sub o formă sau alta, de aceeași polaritate va trebui să vină o concentrare de bucurie înaltă. Cu cât acum durerea e mai mare și oamenii interpretează și au o percepție asupra unor lucruri atât de crude și dureroase, de celălalt pol trebuie să vină și ceva exact de aceeași magnitudine, dar pozitivă. Și asta înseamnă că tot ce se întâmplă acum ne arată că trebuie să ne unim, să vedem, să ne trezim, a vedea lucrurile clar și ce în spatele lor, să înțelegem că lucrurile nu sunt chiar așa cum credeam a fi, de la orice punct, din orice punct de vedere. Să ne unim, să înțelegem de fapt care o fi adversarul, adică tu în tine pentru a te uni cu alții, să poți la nivel colectiv să izgonești anumite entități care conduc lucrurile, să nu zic mai mult, și prin asta să înțelegi că iubirea și legământul, legătura dintre tine și un om e mai importantă decât absolut orice. Toate astea le poți înțelege doar prin durerea asta. De ce? Că asta e linia temporală pe care noi am ales-o. Însăși 2026, 8, 10 spune că dacă ai inima deschisă, dacă rezolvi problemele din oricare trecut al tău, dacă ajungi la o sinceritate, altfel cum ajungi? La o sinceritate în tine, să tinzi către o pace interioară, vei avea belșug, bogăție, vei ști dinainte cum să acționezi la orice fenomen care cumva va aduce o oarecare dezamăgire, distrugere, supărare sau durere asupra ta, familiei,
sau colectivității din care faci parte. Asta înseamnă integrare, înțelegere, informare. Îți mulțumesc că ai fost de acord. Știu că, având în vedere că am vorbit despre România, nu cred că mi-ai pregătit o întrebare, însă te-aș ruga să te gândești la o întrebare pe care să mi-o adresezi mie și celor care ne ascultă, pentru că suntem la o emisiune unde numerologia este fundamentul în matematica divină a sufletului și abia aștept să văd dacă pot să răspund la ea, dar uite, o să-ți spun ce îmi ziceau oamenii, cu siguranță ai văzut și tu comentariile. Hai Andrei, dă-ne mai greu! Da, înțeleg ce vrei să spui. Aici va fi, dacă aș spune ceva, va fi oricum mai greu. Pentru că n-am vorbit de un tipar a unui subcapitol de înțelegere numerologică, ci am vorbit de o interpretare a unei entități. Aolo, deci cred că ți-am aruncat mingea atât de la fileu încât cine știe ce întrebare îmi pui. O să fie, eu zic că nu este nici grea, dar nici simplă. Da, în stilul tău nu e nici grea, nici simplă, țineți-vă bine. E ceva în care trebuie să gândești un pic, uite. Dacă România are destinul 5 și știm asta, și spun eu, 5 înseamnă totul să facem original, nu mă pot subordona. Uite, fii atent, nu mă pot subordona, îmi place să fiu original, să fac cum vreau, să plec din anumite tipuri de lucruri când vreau. Ce crezi tu? Și îți dau și un indiciu. Ține cont că în România este în G7, NATO și Uniunea Europeană. Așa. Ce crezi tu că va fi foarte vehement în 2026 din partea românilor? Dar ți-am dat niște indicii deja. Nu doar că mi-ai dat niște indicii deja, dar și mie și ție ne-ai dat foarte mult de lucru pentru că știi câți oameni comentează acum despre asta. Și chiar vă rog pe toți să lăsați în comentariu ce credeți voi că va dori românul foarte înalt la nivel colectiv în România să se întâmple. Important. Foarte. Nici nu mă așteptam la altceva. Exact cum ai zis tu data trecută. Nici n-aveam pretenții să îmi dai un alt răspuns, așa și eu. Nici n-aveam pretenții la modul ăla plăcut că nu vei pune o întrebare în spiritul tău. Andrei, îți mulțumesc foarte mult. Ne vedem. Ne vedem oare? Mai vii pe întâi? Ca de fiecare dată. Păi ce faci? Nu dormi și vii la emisiune? Mai dorm și aici dacă e nevoie. Nu fac greș. Avem... Și eu îți mulțumesc. Avem episodul, Andrei, episodul 16, Da. pe data de 1 2026. Doamne, nici nu știu cum se scrie. Chiar nici nu știu când a trecut 2025. A fost un an atât de bun, intens, da. S-au întâmplat atât de multe lucruri, s-au închis atât de multe lucruri, s-au născut, au evoluat. Zic, Doamne, zici că am stat 10 ani în 2025. Vorbim pe 1/1/2026, în episodul 16, despre prima literă a numelui, care semnifică? Foarte multe, dar de fapt noi o să vorbim despre fiecare literă din alfabet. Să știm ce reprezintă și ce vibrație aduce și le afectează pe om, fiind prima literă din acel nume sau prenume. Cu alte cuvinte, ne dai greu. Dar frumos. Greu, frumos, iar eu când spun greu înseamnă că mă uit la videoul ăla de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, ceea ce din punctul meu de vedere devine eficient și util pentru mine. Andrei, îți mulțumesc. Asemenea. Acum o să putem să închidem camerele, ciocnim și noi un pahar, că dacă nici astăzi de 25, atunci când mănânci șorici? Sigur că da. E bine, unul din noi mănâncă șorici atunci. Sigur că da. Bun, Andrei, mulțumesc. Și eu asemenea. Dragilor, vă mulțumim foarte mult că și în această zi specială ați stat cu noi și ați urmărit emisiunea Matematica Divină a Sufletului. Eu sunt Mădălin Dumitru, alături de Andrei Mirea. Vă mulțumim foarte mult, vă dorim toate cele bune, pace, iubire și multă liniște. Vă mulțumim, pe curând! Creatorul podcastului pentru suflete,
purtător al puterii numărului 30 și 8, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 30 și 1, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Împreună, ele nasc un cod unic pentru suflete 4125, 4129, 3149, 4951113, 635 23339. Aceasta este matematica divină a sufletului